Tisha. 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 Dai, mama, svegliati, dai. Tisha. Tisha. Dai, mama. Tisha. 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 Amore, sei morta. Tisha. Respira. Ok, è morta, guarda, è dorme come un sasso. Tisha. Fuori, dici quindi. Tisha. Oh, și eu m-aș fi trezit, guarda. Tisha. Tisha. Dai, mamma, svegliati. Tisha. Tisha. Dai, mama. Tisha. Tisha. Amă, te știi că știi că lumea din film, confirma că e moartă. Ce? Te să știi că chiar de lumea că e moartă și ne face. Tisha. Amore, te la mama. Ma svegliati. Ai, che bella dormita. Amore. Suza. Ma svegliati, mamma. Ai, che bella dormita che si è fatta. Tisha. Brava, hai dă-ti mama jos, hai. O să schimb copririvanul. Dar cu mortățiunea asta aici, care doarme ca un saso. Hai, mamina, dă-te jos, hai, eu ce o să împingi. Hai, mamina, dă-te jos, eu ce o să împingi. Hai, mamina, dă-te jos. Hai, mamina, dă-te jos. Eu ce o împingi aici. Hai, mamina, dușcurul tău. Dușcurul tău. Aici poziția îmi prinsă în imagine proprie. Ok. Păi ce zic, în ce poziția îmi prinsă? Dai, mamina, hai. Jos, hai. Ce să vorbești nimeni? Nimeni. Hai, așa, hai. Voi face o altă dormită, Tisha. Hai să schimb copii divan, dai. Jos, hai. Hai, vino aici.